Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Ok, te invit cu drag și pe Destiny, platforma pe care îți poți întâlni sufletul pereche, ai link în primul comentariu. Hai să vedem așadar mesaje. La baza pachetului avem 6 de bâte și un cavaler de spade, o regină de spade. Deci poate ești într-o perioadă în care ai o foarte mare încredere în forțele proprii, este o perioadă în care ești foarte hotărâtă să-ți clarifici anumite situații din viața ta. Și mai văd aici și o victorie foarte mare pentru tine, o bucurie care se arată în fața ta. Mai văd, bineînțeles, și o persoană ușor mai acidă, ușor mai colerică, o persoană mai ascuțită la limbă, mai dură din fire. Poate să fie, uite, și o perioadă în care simți ca o stare de agitație, fie în legătură cu această petrecere, fie în legătură cu acest eveniment. De asemenea, ce mai văd aici e faptul că ești într-o situație în care ești foarte stabil, ești foarte sigur pe tine pentru a atinge un anumit obiectiv. E ca și cum s-a întâmplat ceva bun în viața ta și începi să vezi lucrurile mult mai clar. Văd foarte multă hotărâre, foarte multă determinare. În plan personal avem 4 de spade, regele de bâte. O legătură cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. În plan personal văd aici că stai și te gândești foarte mult la acest rege de bâte. Poate să fie un bărbat căruia îi place foarte mult să-și trăiască viața din plin. Este vorba despre o persoană sigură pe ea, o persoană care știe să negocieze, știe să-și urmărească punctul de vedere. Dar în același timp văd aici că unii e posibil să vă gândiți foarte intens la un moment pe care să-l trăiți alături de o persoană dragă. Da? Poate să fie, uite, și o pauză, da, pe care ai luat-o de la această relație, dar pentru unii, nu știu, vă simt aici foarte liniștiți, da, în legătură cu această persoană. Hai să vedem despre ce este vorba. Uite, luăm acest tarot, să vedem despre ce este vorba pentru tine. Bun, și avem așa, 6 de spade. Deci aici te gândești mult la o călătorie împreună cu această persoană, poate chiar persoana aceasta să fie undeva la drum de tine, dar ce mai văd eu aici este și un oarecare stres pe care l-ai în legătură cu o dezamăgire. Și e ca și cum nu mai vezi un nou început, e ca și cum nu mai vezi lumina de la capătul tunelului. Și avem așa, asul de monede pentru tine. Deci, uite, e ca și cum te pregătești aici să mergi într-un loc nou, poate chiar te pregătești să-ți cumperi ceva nou. Văd, bineînțeles, și o oportunitate foarte mare care poate să apară în viața ta. Dar și o dovadă din partea acestui om care te-a cam pus pe gând. Patru de cupe pentru tine. E ca și cum, nu știu, e o stare de oboseală, de plictiseală. E ca și cum zici, bun, s-a întâmplat asta, dar cine știe ce o să mai fie. O persoană, uite, care vrea să dea la spate niște iluzii. Da? E ca și cum încerci aici să uiți ceva din trecut, ceva ce nu ți-a făcut bine. Hai să vedem în continuare, pentru casa ta, ce trebuie să știi. 8 de bâte. Pentru casa ta, uite, se comunică foarte, foarte eficient în acest moment cu rudele, cu persoanele apropiate. Tot pentru casa ta, văd aici foarte clar și o perioadă în care ești foarte entuziasmat, ești foarte energic, foarte plin de viață. De asemenea, poate să fie vorba și despre o perioadă în care ai parte de pasiune, fie în relația de cuplu, fie pur și simplu te bucuri de tot ceea ce ai în jurul tău. Este o perioadă în care parcă faci totul așa cu viteza luminii. 8 de bâte. 8 de bâte, soarele, o legătură cu zodia leu. O realizare pentru casa ta, o bucurie foarte mare. Uite, poate e ceva legat de un copil, poate e ceva legat de o persoană mai tânără. Din nou avem 8 de bâte, da?
și 2 de cupe. Deci, uite, poate e cineva care vrea să-ți vină în vizită. Pentru alții simt aici că sunteți într-un moment în care aveți o relație bună cu partenerul. Și avem temperanța, o legătură cu un săgetător. Văd aici, bineînțeles, că reușești să-ți găsești un echilibru, da? Între odihnă și partea de muncă. De asemenea, e ca și cum te împaci cu cineva. Pentru alții simt aici ca un fel de vindecare din punct de vedere emoțional. Da. În curând, asul de spade, în curând o veste bună pe care o primești, este o veste eliberatoare. Tot în curând cu asul de spade văd un adevăr pentru tine, o victorie și în curând aici tot cu acest as de spade m-aș gândi că este vorba despre o realizare foarte mare sau o veste cum că ceva s-a clarificat. Oh, avem așa judecata și cu 10 de monede. În curând, uite, o veste mare legată de un grup de oameni, o veste mare legată de familia ta. Poate este vorba și despre o decizie care are loc undeva în jurul tău. E o decizie care ține de o ședință, e o decizie care ține de o adunare de oameni. Și avem steaua și cu 4 de bâte. Deci e ca și cum apare acea lumină de la capătul tunelului în viața ta. Ești foarte pozitiv sau pozitivă. Mai vreau un mesaj. Și avem așa 8-ul de spade. Poate să fie o veste la care te gândești foarte mult. În unele cazuri, simt eu aici să vă transmit cu 8-ul de spade că poate avea legătură și cu cineva care are niște probleme. Da? Și uite, afli despre persoana asta. E cineva care se simte la pământ, pur și simplu. Poate e ceva legat de o rivală. În viitor, spânzuratul. Ok, un blocaj. În viitor văd aici că simți ca un blocaj în legătură cu ceva anume. Ia să vedem. Da, exact despre blocaj vorbeam. În viitor, uite, e ca și cum eu ca un sacrificiu, e ca un blocaj, fie legat de tine, fie legat de cineva din apropierea ta. Hai să vedem despre ce este vorba. Doi de monede, 6 de monede, da? Poate să fie un blocaj legat de bani sau pentru alții dintre voi poate să fie vorba despre un echilibru financiar, da? la care ajungeți, dar de asemenea poate să fie vorba și despre o revelație. E ca o victorie, doar că e diferită. Doi de spade avem aici, da? Cineva care nu vorbește sau poate să fie și o persoană care se sacrifică aici pentru bani. Poate să fie și un moment în care e ca și cum zici, uite, nu mai răspund la telefon, stau și îmi fac treburile, da? Stau și mă concentrez pe ceva important. Steaua, 4 de bâte, o legătură cu zodia vărsător în viitor. Deci este clar vorba aici despre o altă imagine asupra lumii, despre un adevăr pe care le afli, despre o veste bună care apare. Avem ce nu știi tu, forța, ce nu știi tu, o luptă care se duce în jurul tău între două persoane. Poate e vorba de cineva care trece prin niște provocări foarte puternice. Mai văd, bineînțeles, și o persoană ușor posesivă sau geloasă, orgolioasă, o persoană teritorială, dar și un personaj aici care are niște porniri din astea mai, cum să zic eu, mai dure, da? Și altă persoană care încearcă să liniștească apele. Hai să vedem ce nu știi tu în legătură cu această confruntare. Și avem regele de bâte, da? Și cu 10 de bâte. Ei, aici are legătură cu regele ăsta despre care vorbeam eu, care are o presiune foarte mare pe capul său. Regele ăsta de bâte pur și simplu simte că nu mai poate. Este o persoană care e foarte...
Uite, e o persoană singură, e o persoană cu foarte mare emoții. Uite, poate cineva care are probleme în general în viața sa și nu vrea să spună. Omul ăsta duce o povară foarte mare în spate. Marea Preoteasă. Deci e ca și cum omul ăsta nu comunică și ține în el tot, dar, bineînțeles, mai poate să fie vorba aici și despre o persoană care ascunde ceva, da? Știe niște informații care îl macină sau o macină. 6 de bâte, cavalerul de bâte. Și se pare că omul ăsta, nu știu, fie e mai agresiv, fie e mai dur din fire, fie persoana asta se grăbește foarte mult, îi place foarte mult să trăiască din plin, să se bucure de viață. Cinciul de cupe. Cinciul de cupe, uite, poate avea legătură și cu un regret pe care omul ăsta îl are. Da? Deci persoana aceasta are un regret aici, îi pare rău după ceva, uite, are o luptă, poate o problemă de sănătate, o problemă cu banii. Uite, are niște certuri aici. Hai să vedem noi despre ce este vorba, ce nu știi tu cu lupta asta a acestui om. Au ieșit multe cărți, avem așa, ofițerul, bucuria neașteptată și femeia. Ei, aici ce nu știi tu, fie omul ăsta îți pregătește o surpriză foarte mare, fie pentru alții dintre voi, ce nu știți are legătură cu o hotărâre importantă a acestei persoane. Este o hotărâre sau o confruntare, poate legată de o femeie. Avem bărbatul și surpriza. Deci aici sunt niște reacții foarte dure, o reacție neașteptată a cuiva. Și avem o ceartă. Deci tu nu știi aici despre cearta asta. E o ceartă și e ceva prin care omul ăsta trece. E ca și cum persoana asta, nu știu, persoana este, nu-i mai era sortit, da? Nu știu, un loc de muncă, nu-i mai era sortită o persoană și se pare că acest om tot a amânat sau a insistat să rămână acolo și se pare că inevitabilul se petrece, da? Aici e vorba de un sfârșit destul de brusc, ar zice eu. Pe neașteptate, faietonul. Pe neașteptate o conexiune cu Zodia Rac, dar și o persoană care vine către tine. Este o persoană victorioasă, o persoană care îți poate spune un adevăr, poate să fie vorba și despre cineva care e foarte determinat să vină către tine, să te cunoască, să acționeze cumva. Mai vreau un mesaj. 5 de monede, da, și împărăteasă, o legătură cu Zodia Taur, Zodia Balanță. Pe neașteptate o problemă de sănătate a cuiva. Da? O femeie cu o problemă de sănătate, o femeie singură, o femeie care pierde ceva, este o femeie stabilă material, dar în același timp este vorba despre o femeie mult prea grijulie, da? O persoană care poartă grijă a tuturor. E ca o mămică din aceea care vrea să-i ajute pe toți, dar nimeni nu are nevoie de ajutor. Da? 8 de monede. Hai să vedem, pe neașteptate. 7 de spade, 9 de spade, 10 de spade. Aoleu, o persoană stresată, pusă la pământ, e o persoană care vine cu falca în cer și una în pământ. Posibil ca femeia asta să aibă o problemă, da? Fie de sănătate, fie de altă natură. E cineva care se simte cumva pus la pământ. Pe neașteptate, uite, o întâlnire cu o femeie matură, asumată. Uite, e o femeie care, nu știu, are o problemă aici, fie în dragoste, fie este o persoană care nu a trecut peste un fel de doliu emoțional. Voilà. Da? Deci pe neașteptate o persoană cu niște probleme, fie de sănătate, fie de altă natură, dar uite, e ceva destul de puternic aici care se întâmplă. Ce o să te mire? 9 de spade, o veste care te stresează sau o persoană care își face tot felul de gânduri, o persoană care se îngrijorează foarte puternic de ceva anume. Hai să vedem. Ce o să te mire?
Asul de spade, da? Decizia asta bruscă. Asul de spade, pajul de monede, regele de monede, o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Aici ce o să te mire pe tine e ceva legat de partea aceasta materială, da? Sau are legătură cu o decizie care ține de acest bărbat. Pentru unii poate să fie și o propunere pe care o primiți din punct de vedere profesional și care vă stresează, vă faceți tot felul de gânduri. Ziceți, domnule, e bun, nu-i bun, să mă alătur, să nu mă alătur. 7 de cupe, uite, sunt multe opțiuni aici. Dar uite, e ca și cum te stresezi în legătură cu acest rege de monede care e foarte hotărât. 3 de bâte, deși cineva care vrea totul rapid, nu stă la discuții. Îndrăgostiții, marele preot, 9 de monede. Deci aici, dragilor, surpriza are legătură cu cineva care își dorește ceva foarte serios cu tine. Da? Dar simt eu că e altcineva decât regele ăsta de bâte. Da? Ce o să te miră? Drumul, vizita, fidelitatea și vestea. Uite, un prieten pe care ți-l faci sau cineva care vrea să facă drum către tine. Poate cineva care vrea să te revadă. Mesaje, hoțul, da? Deci niște vești, da? Cineva e ca și cum vine foarte hotărât către tine. Vreau un mesaj din acest oracol. Opa, au ieșit deja mai multe mesaje, să vedem noi. Și e ceva ce tu nu știi. Avem spiritul lupului, întoarce cunoașterea în înțelepciune. Spiritul țestoasei, încet și sigur câștigi cursa. Deci ți se cere cumva să pui frână. Iar apoi avem spiritul curcanului. Poartă-te, da, cu gratitudine, da, cu grație, cu cumva cu încredere în tine. Dacă ești femeie, uite, ți se cere să fii exact ca o doamnă, da, respectabilă. Spiritul antilopei. Viața merge înainte, da? Sau viața e pe repede înainte. Da? Aici v-am zis, e și cineva care se grăbește. Asta văd. Poate să fie o persoană foarte sprintenă, o persoană care face mult sport. Și apoi avem setează limite sănătoase. Avem cioara, da? Co-creează cu spiritul tău. Și apoi avem viața este un mister. E ca și cum aici tu ești dus pe niște căi nebănuite. Văd aici o persoană înțeleaptă, o persoană care se mișcă încet, sigur, este o persoană sigură pe ea, stabilă, mândră, grațioasă și mai văd o persoană aici care e foarte grăbită, cineva care trebuie să pună niște limite, e o persoană care are foarte mult mister în viața sa. Deci eu simt două energii diferite. Deschide-te la posibilități infinite. Da? E timpul pentru o profundă scufundare. Ai încredere în magie. E ca și cum ceva magic pur și simplu se întâmplă aici în viața ta. Și repet, eu cred că în unele cazuri e ca și cum voi ați zis gata, merg în direcția respectivă și până la urmă ajungeți în altă parte. E ca și cum ziceți, domnule, mă duc până la magazin, da, să cumpăr ceva și până la urmă, nu știu, ajungeți la o prietenă acasă, da, sau știu eu pe unde ajungeți. Cam așa, da? E o situație aici care nu ține de voi. Avem dimineață, lumea te așteaptă, aripi. Niciodată nu ai nevoie de aceste aripi ca să zbori. Deci e clar aici vorba despre un nou început, despre a te înălța, despre a depăși un anumit obstacol. Și avem festin. Încetinește și celebrează-te pe tine. Da? Bucură-te pe tine.
Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.